Eu în camera mea am o pisică care tot timpul doarme în pat la mine. Și încă o pisică, care sunt de amândouă de pluș. Avem un măgăruș acasă, de fapt. Și doarme lângă sora mea. Are și el pături. Și o jucărie cu care să doarmă. Dar el este de fapt o jucărie. Și ne jucăm cu el tot timpul. Și acasă mai am o păpușă care se joacă tot timpul, deci. Și am calculator în cameră. Acasă în Savaș, tot timpul găsește o jucărie pe la noi prin cameră și nu o pierde. Și eu, în camera mea, am un cățel cu care dorm tot timpul. Este un cadou de la un prieten de-al meu și de asta țin foarte mult la el. În camera mea sunt pictați pereții foarte frumos. Și îmi mai place foarte mult să desenez acolo, pentru că pot să mă inspir multe animale pe care sunt desenate pe pereți. Eu o cățela pe care îl cheamă Pusu, dar Pusu mereu se jucă, dar el mereu fuge prin casă, peste tot. Dar el habar n-are dacă este cu el, habar n-are deloc. Eu am un calculator și mereu mă joc cu el și chiar și cu calculator. Știi că mă mai joc cu calculator. Chiar și cu sora mea mă mai joc cu ea. Știi că chiar și cu Pupi mă mai joc cu el. Și că tot timpul, ideea să mă joc și mă mai joc și eu cu el. Am un calculator și un laptop. Și am avut o pisică care a fugit. Și întotdeauna, când îi făceam așa, venea și stărea pe mine. Și mă trage de păr. Și smulgea diadema. Și jucăria mea preferată e... Am un cățeluș de pluș care e de good. Eu... Mătușa mea a plecat în străinătate și ea mi-a mai trimite foarte multe lucruri când mai vine înapoi. Și am o jucărie de la ea care dorm în fiecare noapte cu ea. Și mi-amintesc de ea că mi-e foarte dor de ea. Era mea jucat. Eu am acasă un cățel de pluș și mereu stau pe el să mă joc și e foarte zâmbăreț. Acasă un cățel de pluș alb, ursuleț de pluș portocaliu cu alb și mereu dorm cu el. 12 jucării care îmi plac. Un elicopter cu buruță cu 4 elii care mereu își pierde controlul. Dar tata l-a ridicat odată și era să se strivească din cauza gravitației. Era prea sus. Nu știu. Și eu odată l-am pilotat prea sus și l-a luat cu curent de vânt pe sus și l-a ieșit de un garaj. Și l-am reparat. Un pinguin, 2 tigrișori, unul face put-put și unul nu face nimic. Și mai am un dragon și un bulldog și un ursuleț și atât. Eu, acasă, am un televizor care se poate face și computer. Am pereții pictați. Eu am pești în cameră și am și o pisică
din Migino, care vine și se urcă la pești. Și am unul mare de plus și dorm cu el în pat. Camera mea este numai mereu și mou, și patul, și birou. Și am un cățel care l-am primit de ziua mea și dorm cu el. Eu acasă am un cățel de plus și mereu mă joc cu el. Mereu mă jucăm. Am un câine care când vine din casă să merg la școală, sare pe mine și mă dă jos. Și mai am și alt câine care vine și mă urmărește când mă duc la școală, pentru că stau în stradă. Sunt fricoși. Am acasă o pisică care tot timpul dă cu capul de pereți, sau de uși, sau de orice. Și nu știu ce-i cu ea. Dar tot timpul când fac așa, pe din fundule și sar pe mine. Am un ursuleț de plus și un delfin și cu ei dorm. Și mai am și o soră care are și ea un ursuleț de plus și un delfin, așa că mai mic și roz. Și nu e mai mare și albastru. Asta e străinătate și a zis când vine, mi-aduce două păpușele, Hannah Montana și cu Mike. Și mi-aduce și un cuptor și o păpușică mică. Atât. Eu în camera mea am un calculator și tot timpul mă joc pe el și mai am și jucării de plus care tot timpul dorm cu ele, dar nu prea de multe ori. O pisicuță mică de jucărie care îmi place mult de ea și o iubesc. Acasă pictez foarte mult pentru că îmi place și toate foile care le-am pictat, mi le-am pus pe pereți. Mama noastră și mama uneori și am mai făcut niște concurse. Pasează de foarte mult. Eu acasă am o păpușă cu care dorm cu ea în fiecare seară. Eu mereu, de când vin de la școală sau în altundeva, mereu am un câine mic și unul mare, numai că ăla mare este doar legat și mereu sare pe mine. Și ăla mic. Eu, în camera mea, mai aveam un ceas mic și deasupra era pusă o floare. Floarea aceea, de fiecare dată când era ora să mă trezească, se mișca așa și cânta un cântecel amuzant.